Bună și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition. Sunt aici pe o mapă nou creată, în care nu prea știu. Portal. Stați puțin. M-am reîntors și nu știu ce să face. Wow! Decât să nu știu ce este, dar skip. Haide. Unde sunt? Unde mai copacul? Pentru asta îmi trebuie toporul. Haideți. Aoleu. Treia. Respawn. Băi. Stați puțin, doamnelor și domnilor. Mă reîntorc. Respawn. Mod creativ. Deci pe unde era? Ei, asta e culmea. Să vă arăt eu, creativ. Simplu și ușor. Nu spuneți că trebuie să bat dragonul. Atunci ce ar trebui să fac? Deci am nevoie de... Așa să ne întoarcem. Flint and Steel, am nevoie de un Flint and Steel. Tare. Dar de ce trebuie să bage în dragonul? Hai, dragon. Hai, dragon, ai urit. Haide, dragonel. Hai, dragonuț, hai. Oriunde ai fi. Dragon. Aoleu, ce-am făcut? Aici-s două, da? O, de unde a mai apărut? Flint și N și Steel și Flint N. Dragon. Bine, tare. Flint and Steel. M-am prins. Fără ăsta dragonul nu va să vină. Cred. Una aici. Și una aici. Și una aici. Și una aici.
Și una aici. Uai! Și una aici, aici. Aici. Și una aici. Și una aici. Și una aici. Bă. Și hai, Dragonel, vino. Ți-am pus toate chestiile. Ia stați. Nu pot. Dar dacă... Wow! Hai, dragon. Ai, urit. Aici am pus. Hai, dragonule, arată-te. Mai întâi să... Haideți întâi să vedem. Să hrănim toți acești urâți. Un dar, 2 emeralde. Adică emeralde ne trebuie. Se pun și Enderman! Aaaa! Nu pot ca zăpada. De ce avem nevoie? Mersi. Mersi. Înapoi. Emeralde. Gravel. 2 emeralde, 6 trebuie 16. 14. Da, 14. Haideți să mai vedem. Hai pe bune. Aoleu, ți-am dat destul. Fericit. Ce vreau plimbați, mă, Enderman pe aici? Bine, stați puțin să caut niște zăpadă. Devine imediat. Și ne-am reîntors în Minecraft Pocket Edition. Pe altă mapă nouă creată. Hei, ce s-a întâmplat? Aaaa! Nu! Respawn. Stai puțin, am greșit mapa. Am greșit puțin mapa. Uitați, suntem în denumitul și adevăratul parc de distracții. Cum am speed mai mult. Ești pe aici. Hei, unde ești? Foarte aiurit.
Ăsta de unde sunt aici? Nu-mi pasă, deci trebuia să... Acestea sunt șinele mele. Mai că am uitat să pun niște rail. Pirar. Trebuie mai mult sens. Și bam. Apropo și bam, și bam, și bam, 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 bam. Energie. Această lumânare, nu știu, această torță nu știu de ce este pusă aici, dar am omorât. Și haideți să mergem în orașul distracției. Tare! Ce se întâmplă? Merge, stați puțin. Nu înțeleg de ce nu se aude E. Haideți îmbarcarea! Da, cam așa este într-un carusel, într-un parc de distracții. Făcut de mine. Am muncit foarte mult la această mapă și sper că vă place și vouă. Și bine, dacă vă întrebați de unde am luat-o de pe Master. Scrieți acolo Minecraft și vă apare o imagine cu târnăcopul. Să pornim! Am uitat. Hei, n-am făcut cu șine de astea. Pe bune, mi-am zis că am făcut. Nu făcusem tot. Nu știu, mi-am zis că am luat-o pe aici. Nu știu, dar sigur. Pam, pam. Și pam, pam. Și pam, pam. Hei! Treci înapoi, omule, în cealaltă direcție. Omule! În cealaltă direcție, domne. A plecat trenul fără mine, domne. Tren! Bine. Deci cam atât a fost pentru a plimbarea cu trenul. Și nu uitați să vă abonați și să vă abonați și să dați un like. Pa, pa!